Ok, deci salutare toată lumea, sunt Cristi și astăzi noi ne vom juca Color Suite. N-am mai postat demo pentru că n-am avut timp și da. Și o să vedem. Dăm aici, este un joc care mi-au sugerat unul din prieteni. Am jucat eu puțin. Fac. Wait. Sper că auzi și muzica de pe fundal. Fuck. Ok. Sper să apreciați și să dați un like. Șase, bun. Trebuie să... Dar nu mai avem bani. Tocmai am luat pe ăsta. Astăzi am jucat off camera. Sexy, era wait. Stați puțin să puneți muzica, că dracu știe ce a fost. Bun, cred că trebuie să rezolv ceva. Stați puțin. Așa. Înseamnă și nu știu. O să facem și niște serii noi, cum ar fi și asta. Fuck. Am sexy la novet. Dar acum încep să pun și o muzică pe fundal. Fuck! Da. Și nu uitați să apăsați butonul de like. Mai câteva zile și începe școală și dacă nu vă mirați de ce nu postez, pentru că o să am teme foarte multe, o să postez din prima zi. Și să vedem ce vreau să zic. O să văd ce nu știu din compania o să fim în alt da, cum trec eu a 6-a. Eu trec a 6-a. Așa, boss. Oh my fucking god, n-am putut să trec. Mai fac o dată. Aia. O să facem și live-uri. Am găsit un program ca să faci live-uri, deci o să facem, deci sigur, sâmbătă sau duminică mai facem un live. Eu am făcut acum mai înainte un live de test. O să vă arăt și programul.
Și până vom găsi, adică până vă arăt cum se zice programul ăla, o să ne jucăm. O să vedem iau. Miau. 100 milioane gata, mi-am dat. Cred că acum încheiem și noi acest episod de Color Sweet. Nu uitați să apăsați butonul de like și ne revedem într-un alt video. Bye bye!